Bine v-am găsit la un nou episod minunat de pe acest canal. Astăzi ne vom juca Brawl Stars și ne vom juca la Gem Grab, pentru că vreau să iau și start token-ul pentru că se schimbă în 51 de minute. După îl vom lua la zi și după ne vom juca și un meci de duo și sper că vă plac acest episod, să dați un like și un subscribe și noi hai să începem runda. Sunt aici cu fratele meu care se joacă cu mine. Îl mai cunoașteți din celelalte videoclipuri. Pe mine mă cunoaște. De acum nu știu cât mă cunoașteți. Eu ocupăm amândoi de canal. Și da, e cam greu așa, pentru că avem doar puțini abonați. Și sperăm să facem mai mult, nu? Ok, deci nu zic că pierdem și meciul ăsta. Vai de capul meu. Vai! Ce-s cu ăștia? Sprea pro. Mă scuzi, dragă. El se supără că sunt cu rank 18 și e foarte greu să concurezi versus ăștia. Asta e. Ok, sorry. Nu prea știu să joc. La Gem Grab urăsc modul ăsta de joc. Bravo, Rareș. O să-l omor pe ăsta dacă pot. Acum nu știu. Ajutor. Cela! Cela este roboțelul. Uita cum îl cheamă. Rico. Ricoșet. Mă scuzați pentru mesaj, în colegii mei vorbesc. Asta este, n-am ce să le fac. Știu, nu mă lasă să filmez deloc. Și stați. Ha, bă, cela! Da, hai că da. Yay! Nu știu ce se va întâmpla cu această rundă. Unde are asta 7 diamante? Nici nu știu. Yes. Am 13 diamante! Și ați văzut cu câtă viață am scăpat? Wow! Dar n-am văzut. Am scăpat cu 100 de viață! Am câștigat. Eu am în toate gemurile. Yay! Lăsăm trofee. Ok, acum ne vom juca un match de... Yes! Fratele meu are un big box. Nu te sici. Astăzi ne vom juca Siege. Din păcate. Joacă-te singur, slime. Asta este, Radeș, să jucăm. Am gadget pe PM, după cum vedeți, și Power 7, deci sper să câștigăm. Hai să vedem ce pică lui Radeș din Big Box. Eu am picat 59 de bani, puncte pe Piper, puncte pe Burley, puncte pe Poco și cam atât. Asta este unii n-au noroc. Da, eu picat Jackie acum nu știu câte zile, acum cred că ieri eu picat. Iarbă Hagi. Da, și acum hai să ne jucăm la Siege, ca să pot să iau și eu start token-ul ca peste 46 de minute să pot să mă joc la Gem Grab, să iau și eu un big box. Frate, nu fac el. Cu moșneagul petrec. Ok, Rade, și eu un moșneag, așa l-am numit noi pe Edby, pentru că merge foarte încet. Da, și foarte. E foarte bun, da. Am uitat să spun asta, mă scuzați. Mă scuzați. Am adus Da, deja să gata cutia. Mă crezi? Nu o să poți. Bă, eu l-atacam cutia dacă nu spuneau ăștia robotii. Da. Aveți
Grijă. Fine. Le-am dat noi spatele la cutie. Robot, vină pe mine, nu pe cutii. Mărăți-le echipă ca să spunem noi robotul, sper. Deja ei respawnează. Oh, nu. Urăsc acest meci. De asta n-am chef eu să mă joc la Siege. Pierd mereu. Și eu la fel. Ei, avem 2 la 4 gemuri și îi spunează robotul și a murit. Poți să pun ultimata ăsta, taci ultimata până atunci. Bă, ce naiba? El primă, ce naiba? O să iau acest gem. Bă, Filipino! Mă scuzi, vin acum. Deci că acolo sunt și bombe. Da, am murit. Asta este. În viață mai și pierzi. Vedeți? Ce naiba? Tu nu mai mergi? Trebuia să împlice ceva, dar mă plictisesc. Ok, ne vom juca la un meci de solo showdown. De ce? Nu. Poate câștigăm runda asta. Ia pe broche. Sper că nu a rezolvat bug-ul ca să nu mai poate tragă Brock în cutie. Sper. Stai să mă duc să văd dacă l-a rezolvat. Da, l-a rezolvat. Am făcut o puțin mai mare. Aveam și eu un șurub, dar ne iau ăștia totul. Da, uite ce echipă au ăștia. Eu dacă mă uit pe șuri, îmi scade și minus 6. Și nu prea am Și la fel, Pepe. Ce? Dar mai ia și tu tic-tac. N-am murit. Deci dacă murim și nu de asta să închid videoclipul și o să filmez altul. Ba nu, Cris, îl dai pe pauză și revizuit. Nu câștig. Urăsc acest meci. Da, se vede că ai câștigă. Nu am nici net. Perfect. Totul. Foarte fain. Nu mai am net. Fac și așa cât mai pot. Nu prea mai am net. Dar eu că am luat-o pe EMS. Îți dau și ție. O să le ia pe Daryl. Daryl, fă. Sau să mai încerc o dată cu Pam. Și tu cu Ems. Cred că da. Ok. Sper să câștigăm runda asta, că dacă nu mor, videoclipul ăsta va fi doar despre pierderi. Și nu avem chef. Niciunul dintre noi doi. Nici Rareș nu vrea să facă un videoclip în care pierde. Rosa! Inutilă. Mă scuzați, dar am un pic de nervi pentru că am pierdut deja 2 runzi și mai filmez și videoclip. Și ăștia. Și ăștia. Eu când joc cu EMS și când mi-l ia pe Dynamite pierdem. Parcă vezi.
Da, nu știu ce scor în zilele astea. Să revin dacă câștigăm, trec o rundă. Trec că închid un pic videoclipul pentru că... Nu închide. Pune pauză dacă știi cum. Da, știu cum. Dar trec că nu o să mai pun pauză pentru că trec că noi atacăm. Și chiar aș vrea! Ce naiba e cu vocea aia? Mă scuzați, dar era să mor! Cine atacă noi? Zic foto. E, atacăm! Bă, dar eu să aibă runda viitoare 8 gemuri. Da, și își mai au. Nu știu. Dai, not siege. Ce tai nosigi? Adică nu mai e siege. Nu mai vine niciun robot, că e egalitate la șuruburi. Doamne ferește. Yes. Bă, bravo. Rosa. Da, la început rosa era cam inutilă, dar sperăm să nu va fi. Că nu va mai fi. Că nu va mai fi, da. Rosa! Rosa, nu fi incompetentă. Nu fi incompetentă, nebună. Au. Mi-am dat și gadgetul. Uh-oh, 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 uh-oh. Au! Chris, acolo dau șuruburi! I'm gonna cry. Avem 22 de șuruburi. 24. 25, Ok, 26. foarte ciudat, dar ei o să aibă 14. Da, uite cum e robotul, Chris. Cum? What? Credeam că se spunează levelul de primul level. Nu se spunează primul level, se spunează nu știu ce level. Yay, deci nu trebuie să mai închei filmarea că câștigăm. Yay, în sfârșit o rundă câștigată. Bă, dar ciudat. Foarte ciudat. Ce s-a întâmplat? Foarte. Nu mai înțeleg acest joc. Yay! Primim și un start token și peste 39 de minute trebuie să le iau la Gem Grab. Acum ne vom juca o rundă de duo. Și după acesta o să închid videoclipul. N-am cutie. Dar câte minute are? 12 minute. Fratele meu face ca nebună, deci nu întrebați. Pe ce suntem? Pe Siege sau pe duo? Pe două, fă. Ia. Bă, Chris. Da. Am zis la oameni că jucăm și o rundă pe duo. Dynamite. Da, Dynamite. A, dar tu credeai că jucăm la Siege? De asta era pe Dynamite. Dacă omorâm pe Shelly aia, eliminăm o echipă. Yay! Ok, Rosa asta o omorâtă, dar numai... What? Suntem deja solo. Showdown. Nu știu engleză, fă. Mă scuzați. Da, dar unde sunt ăștia nebuni? Fac asta doar de Caterin, că să știți. Se vede? Da. Da, vă te întâlni cu unul pur. Pum. Hai, mai dai una. Pum. Bravo. Și cred că mai jucăm încă o rundă de Showdown pentru că asta a fost prea... Prea. Dă play, Gin. Pui down. Ok, hai să jucăm și aici. Ne-am chinuit să dau aici și să zice și pe cutia ta. Ce naiba. Ok, și aud niște zgomoturi ca așa, așa și nu înțelegem de ce, dar ne contează. Ne scuzați pentru aceste zgomoturi. Vecinii. Da, Ai bine spus. sunt nebuni. Vezi că este un crow că l-a infectat pe ăsta. Eu așa cred. O mărit. Ai grijă. Ok, runda asta va fi super lungă și nu înțeleg de ce, dar asta e. Așa nu celelalte era scută și asta e lungă. Da, runda trecută cred că am jucat mai bine. Da? Și au fost echipe mai slabe un pic. Na, am și rank 12 pe bo sau 13, nu mai știu. Ok. Nu vreau să fie rundă pierdută. Dar e.
Ok, am fost pe locul 3 plus 2. Ok, și cam atât a fost pentru acest episod. Nu uitați să dați like, subscribe și noi ne auzim data viitoare, adică duminica viitoare. Pa!